I'm so happy. We won here in front of our people who came to support us, and we felt it. We felt it. I can tell we started maybe a little bit off, a couple of mistakes in important moments, but lucky for us, we have been working so hard for this. And I'm so proud of my girls and so happy because I know that before we also had so many chances, but we prove now that we can, and definitely we will come stronger in next half season. We're trusting each other so much, and I'm very happy. In moment where we pushed our serve, the game was changed for us. We had a good reception, also good decisions in attack, good settings. So as a team, we proved that we can, and I'm very happy for this win. I try to push myself, but this wasn't be enough without my girls and all team, coach, and all other teams. We play in 3 days. On Wednesday we play against Alba Blaj. We know how strong they are, so we don't have free time now. We are changing our mind for Alba Blaj, and we will try to also show a good game as today. I know that we had so many chances during this half season, and we were so sad because remember Bucharest, we were leading 2-0 and then we lost. This I'm really proud. Am luptat, chiar dacă scorul nu era în favoarea noastră. Cred că am intrat un pic mai timorat în primele 2 seturi și nu prea găseam soluții în atac. Dar revenirea și schimbarea, probabil intrarea lui James, cred că a animat un pic atmosfera în teren și așa am reușit să revenim. Mulțumim suporterilor, au fost foarte productivi în ultimul set, cel puțin. Le mulțumim și îi așteptăm în continuare. Am reușit să câștigăm cu 3-2 astăzi. Primele 2 seturi pot să zic că nu prea a fost jocul nostru. După am reușit să câștigăm cele 3 seturi și să mă ducem victoria acasă. Publicul este mereu alături de noi, ne susține la fiecare minge și le mulțumim cu drag. Ne putem bate de la egal la egal cu fiecare echipă. Câteodată, da, probabil ne lipsește și încrederea sau puțin curajul, să zic, pe final de set, dar astăzi ne-am reglat în ultimele 3 seturi și a fost bine. Da, inexplicabil. Primele 2 seturi am avut foarte multe erori și nu-mi explic de ce am intrat atât de greu în joc. Probabil am văzut că nu a aliniat cel mai bun șas echipa din Lugo și am sperat noi să fie suficient doar să punem mingea peste filou. S-a văzut că până nu am început să riscăm, până nu am început să fim mai agresivi în joc, nu reușeam să schimbăm acest rezultat. Mă bucur foarte mult că fetele au înțeles într-un final, au reușit să capete încredere de la punct cu punct și victoria într-un final era ceva firesc. Deși veneam după o perioadă bună de jocuri cu calitate, zic eu, mulțumitoare, astăzi, primele 2 seturi nu m-au mulțumit pe deplin. Am avut multe momente de neîncredere și aici erau momente în care țineau strict de calitatea jucătorilor și de modul cum sunt montați pentru acest meci. S-a văzut că suntem temători și echipa din Lugoj a profitat de acest lucru. Au făcut rep de 2-0 și a trebuit să alergăm puțin după adversar. Mă bucur foarte mult că am reușit să reintrăm în joc, ușor să ne recăpătăm încrederea și zic eu că victoria este una bine meritată. Miercuri, într-adevăr, ultimul meci de Cupa României, vine la noi echipa campion, o echipă care nu doar România o cunoaște și Europa, pentru că an de an joacă la cel mai înalt nivel. Sperăm să refacem jucătoarele la capacitatea maximă și să scoatem maxim din acest meci. Hai,